Okay. So, welcome back Trailblazers. După ce ați plecat din Stregan, în ideea de a ajuta pe Noel să găsiți intrarea spre The Tomb of the Forgotten Knights, ați plecat într-o călătorie care durează aproximativ 2 săptămâni, give or take, through the heart of the Frostlands, având descoperită cumva sau indicată locația la The Tomb of the Forgotten Knights cu ajutorul lui Momoka și cu ajutorul lui Meteor, the leader of the Dark Knight Order. În drum spre The Tomb of the Forgotten Knights, primele zile au fost ok, they went uneventful. Ați adunat some herbs, Kerebus a găsit, sau Reno, sau Ronan acum, că toată lumea știe numele. Ai reușit să găsești, nu chiar ce ți-ai propus, dar ai găsit o plantă destul de rară, care costă destul de mult, care poți să faci ceva poțiune. Nu costă nimic, it's a joke, but he's lying, don't worry. Bullshit, all bullshit. O să vezi că te duci la un market. Ați vânat, ați trecut bine peste primele zile până când a venit luna plină. One of the two sisters was in her full glory in the night sky. Ceea ce se pare că a avut un efect destul de puternic asupra lui Echo. Toate eventurile din ultima perioadă cumva, toate au avut un efect asupra ei, inclusiv discuțiile legate de demons și ierarhia lor, de Twilight Troop, de Marco și așa mai departe. Și s-a întâmplat ceva. S-a întâmplat ceva in the middle of the night. Se pare că ori magia ei, ori Atorazna, ori ceva din trecutul ei a afectat-o și tot corpul i-a luat practic foc în flăcări albastre. Flăcări care în loc să ardă începeau să înghețe în jur și cu toții v-ați pregătit să faceți ceva, să o ajutați sau să o opriți cumva. Până când a trebuit să intervină Renault, i-a dat cu Shadowbringer-ul peste ceafă și a făcut-o unconscious. Ceea ce se pare că a funcționat și a oprit whatever the fuck was going on. Ați discutat în contradictoriu, unii ați susținut-o pe Echo, respectiv Ronan și Orio, iar Agent și cu Renault cumva ați fost, nu neapărat împotriva ei, dar cumva susțineați ideea că ar trebui să se discute mai mult, că ar trebui să fie mai straightforward, că vă pune viața și în pericol și your safety is in jeopardy because of her. Iar în toată nebunia asta se pare că efectul ăsta magic care a emanat din Echo, posibil și brandul care a strălucit, a atras niște demoni, lesser demons, din zonă și a fight ensued between your survival and between you and the demons for your survival. Într-un final ați reușit să învingeți liderul acestui grup de demoni și toți demonii care au mai rămas s-au dezintegrat. Dar în bătălia asta Renault a fost făcut unconscious. În momentul în care a fost făcut unconscious, se pare că, la fel ca și Echo, trecutul lui... Nu deloc la fel ca și Echo. Trecutul lui se pare că a venit în prezent. Nu. Și l-a afectat sub o formă sau alta și ceva s-a întâmplat, ceva l-a controlat sau l-a posedat sau el a luat o razna și a început să lupte cu voi. Mult mai puternic, mult mai rezistent, mult mai rapid decât cum îl știți voi în mod normal pe Renault. Și în câteva zeci de secunde v-a făcut pe toți unconscious, lăsându-l doar pe Orion în viață. În momentul în care i-a pus sabia pe umăr, gen, și s-a apropiat de el și l-a întrebat "What are you?" Orion și-a acceptat cumva his death sentence, sfârșitul, și în momentul în care Renault a luat sabia, Shadowbringer-ul, pregătit să-i taie capul. În același timp, Renault, în interiorul său,
a avut o zi întreagă, o viziune, un vis, whatever, în care te-ai întâlnit cu tatăl tău, cu your retainers, ai umblat iarăși. Cum? Cu cine? Cu tatăl tău, atunci ți le amintai. ți aminteai de el. Te-ai întâlnit cu Beatrice, cu your bigger sister. Cumva parcă erai înapoi în timp înainte să se țină marea petrecere de 15 ani, când deveneai bărbat legal, cum ar veni, from the Ganabalt Empire standpoint. A fost o zi întreagă pentru tine, a venit noaptea, seara, a început banchetul, balul și la un moment dat ai observat că Ego se plimbă prin mulțime și de fiecare dată când atinge o persoană sau chiar un obiect, ce atingea dispărea și tu uitai despre respectivul obiect sau respectiva persoană. Știai că a existat, știai că ai uitat ceva, dar nu mai țineai minte ce ai uitat legat de persoana sau obiectul respectiv. Și încet, dar sigur, într-un dans al uitării, basically, a șters toate persoanele din sala aceea de bal. All the retainers, toți invitații, până când a mai rămas tatăl tău și sora ta. La final a atins pe tatăl tău și l-a șters din existență. Știi că ai avut un tată, dar nu-ți mai amintești nimic legat de el. Nici măcar numele, nici măcar ce personalitate avea, cum era, cum s-a comportat cu tine, pur și simplu a dispărut din existență. Știi că Ego e cel care l-a șters, deci momentul respectiv nu l-ai uitat. Însă momentul în care voia să o atingă pe Beatrice, pe sora ta, l-ai oprit, ai intervenit și l-ai înfruntat. Moment în care cumva ai reușit să-l forțezi să se oprească. Moment în care ți-ai preluat controlul înapoi asupra corpului, posibil ca heal-ul ce ți l-a dat Orion atunci să fie ajutat sub o formă sau alta. Și ați avut o discuție cu toții. Cumva... În care țin să menționez, să aduc aminte, eu te-am susținut pe tine. For all the wrong reasons. Ați discutat, te-ai prezentat, le-ai explicat tuturor cumva că asta înseamnă să fii un Dark Knight, doar că pentru tine e un pic diferit, pentru că în loc să apară unul dintre cei the former Dark Knights, the Dark Knight Masters, care au avut înaintea ta The Soul Crystal, cumva această entitate numită Ego e cea care a intervenit și care se pare că îți fură puterea sau experiența sau te blochează sub o formă sau alta să-ți atingi adevăratul potențial. Echo la fel v-a explicat un pic despre faptul că este un experiment, despre faptul că... Nu, n-am zis experiment. Ai zis că a fost un experiment din partea la The Ganabalt Empire, ba da. Nu, n-am zis eu. Orion așa o presupus, eu n-am zis. Ideea e... M-am uitat de 2 ori la episod. Ok, ideea e că știu că s-a discutat despre chestia asta și știu că tu ai zis, nu Ryan, da? Dacă te-ai uitat la episod știi mai bine. Nu, am zis I'm a monster. De atât am zis. Ideea e, oricum, Orion dacă i-a presupus chestia asta, cam asta a fost discuția. Cumva... E clar că The Ganabalt Empire și-a băgat ghearele iar în toată chestia asta și că puterea ta câteodată o ia sub control. Ați plecat, v-ați luat lucrurile repede, nu mai aveți corturi, au fost distruse în atacul ăsta. Multe dintre ele chiar de către your friend Reno. Cum? Me. I like that song. Shaggy. You guys relocated in another zone și ați găsit un fel de grotto sau ceva, like o scobitură undeva între stânci, unde teoretic sunteți safe. Și v-ați pregătit cumva să vă urmați long rest-ul. Așa că
O să începem din punctul ăsta. Eu nu știu de să nu rest. Same. Da. Sper că mi bai. Nu, urma long rest-ul în regulă. O să vă pun Ce dimineața. Stai că ceva nu... Mi s-o dat peste cap? Ceva aici? Ce se întâmplă? Ah, ok, înțeleg. Mi se pare că suntem pe altă lună acum. Ba da, ați trecut pe Marfenot, pe Leafall, mai bine zis. Și chiar data de 1. Da, Chiar e octombrie. Marfenot e octombrie, guys. E 1 octombrie în joc. Oh, Nice. bine ne-am sincronizat. Și asta Murim. tot 1 octombrie și în real life. This is weird, ok. O să murim toți în noaptea asta, e clar. Nu se mai întâmplă niciodată așa cum știi. Deci Nu. acum e It's a momentul. death sign. Nu, o să murim toți, clar, o să murim toți. E sfârșitul lumii. Luck sign. Lucky. Bad luck sign. Ok. The convergent of the spheres. Weird stuff. Și când am plecat să dormim, Orion s-a dus pe Noel să stea cu Imduc. Cine-i decis? Păi nu, fără Noel. Yeah, I said I would sleep with him, Duke. Fără Noel. Noel a rămas până la urmă cu voi. Da, înțeles. Da, și ne-am pus să dormim. Long rest. Ok, so... după cum am zis, 1 Marfenot, anul 501 of the Ganabalt Empire, Atnos Imperium. The curtain opens and the stage is yours, Trailblazers. Still nighttime or morning? Mijlocul nopții, dacă mai e ceva ce vreți să faceți în noaptea asta, dacă nu, trecem pe dimineață și vă continuați drumul. Eu țin minte că eu m-am dus să dorm și știu că am încercat să dorm cu Soul Crystal-ul undeva departe. Da, le-ai pus în separat. mine, Da. într-un papuc ceva. Ok. Let's sleep. Să miroase minunat dimineața. Îmi place. Dacă nu e ceva ce Și vreți să unde? faceți, Cam pe unde sunt? sunteți aici. La 10 minute de strigana, se vede încă. Da, încă vedem. E a 5-a zi de când ați plecat din Stregana. Asta este a 5-a zi Ok. de când ați plecat. Sunteți în mijlocul a ceea ce e known as the Whitewood. The Whitewood Forest. The Whitewood Forest, like under the ever-falling snow, an ancient forest sleeps to the east of still snow. Silent and serene, it watches, waiting to be explored. Cine are proficiency în history, puteți să-mi faceți un history check. Să văd dacă... Ok. Am eu. Nu. Da. Normal, că arcanistul are. Ok, cool. So, Aegon, în multele cărți pe care tu le-ai citit în viața asta, îți amintești Prea mult foarte clar, foarte exact. Like, știi cum era Sherlock Holmes, că avea pe compartimente in his mind castle. Așa ești tu, intri like in your mind castle și te duci pe răfturețele alea și scoți sertarul cu The Frostlands și te duci mai specific pe The Whitewood și sunt niște legende despre un guardian spirit, a very ancient and powerful direwolf spirit care trăiește at the heart of the Whitewood. Care cu tău aș zice că da, se zice că există de dinainte de fondarea Imperiului, înainte ca Imperiul să fie creat, fondat. Cumva e lăsat în pace pentru că era docil. Printre questurile care le-ați luat însă, dacă nu mă înșel, că le-ați luat pe toate,
E un quest și îți amintești exact, Agent, că l-ai citit. Un quest numit The Guardian of Winter, în care se zice că The Guardian of the Whitewood Forest has gone mad, attacking and killing everyone on sight. Și questul e Oh, shit. Deal with the mad spirit, the mad beast. Și na, asta imediat face legătura între quest, între spirit și că ăsta e un ancient spirit care proteja pe vremuri pădurea asta. Ne spui asta, Agent? Normal că... This is in the morning. Da, e dimineață. E morning, da. E dimineață, na, nu prea mai aveți proviziile, nu mai țin minte exact ce s-a întâmplat cu ele, parcă sunt ok, sunt safe, aveți provizii încă pentru drum, dar na, fără corturi e nasol, e mai frig și noaptea e mai neplăcută. Am stat acum, ne găsisem un alcove, ceva, o chestie, ne-am hadăluit așa împreună să dormim, dar da, nu a fost plăcut. Și ne zici toate chestia asta atunci. Da, da. Vă zic că trebuie să ne... We better get moving. Before we shut out, I want to speak to all of you. Won't take long, but I have something to say. Of course, Orion, darling. I'm all ears. Lol. Very well then. After breakfast, we shall talk. We need to keep that belly full and the spirits up. Avem rațiuni, dar nu de gătit chestii. Rații. Mai aveți ceva și v-ați cumpărat tot felul de nuci și brânzeturi din astea super tari care rezistă, like beef jerky și cărnuri din astea uscate. Și mai avem ceva cartofi speciale, gătit. Aia a fost atunci. Ah, Nu avem ingrediente pentru... Tărâțe și din alea. Și de la Stregana, da, ați avut niște tărețe și niște cartofi. Și, na, cam atât. Lovely. Probabil va trebui să vânați. Still thinking about that dark wolf that we met as we entered the Whitewood. Didn't get the vibe that it was harmful. Maybe it wasn't the beast mentioned in this quest, but hearing you say this, Lord, about this guardian of the forest, I imagine something's not quite Since we right. are already here, we might as well deal with it. For nothing else than for the quest and to make it safer for everyone else. We could. I would also really like to hunt today, maybe get some fresh meat for supper, and for I'd also tomorrow. like to kindly remind you all that you're getting sidetracked. We already have a mission. No. Us? No. But without This is the direction proper of- supplies, without the preparation, we won't. It will be a very short quest. Aren't you curious about the plants around here, my darling Carabas? Maybe you will find some exotic frozen herbs. Tempting, yes? Are you gonna fall for that? I'm with Of course not. This is bullshit. We died not the hours ago, and you want to just run off Minor and setback. complete. Stop saving our good night, friend. It was just a minor setback. We are on our feet thanks to our darling Orion. And by the way, he said he wanted to talk to us. Please do not Noel. interrupt him. too. I agree with Orion on the supplies and maybe doing some hunting, but not going out of our way and dealing with this beast. First of all, aren't we close to Steel Snow right now? Good, close. 2 zile. Then maybe it wouldn't be that much of a stretch for us to see what about this mad guardian of the But- Whitewood. But we are still Afterwards,
We are still wanted in Still Snow, or? We aren't wanted. Okay, but we are No. fugitives. We're very wanted, not wanted. We still have the protection of the matron of the guild. Yes. We need to be And, more careful how we move around there, but and no one knows what happened after the party. They might as well have forgotten about us. Why? I doubt. Tell me this, Stargazer. Why do you want to hunt this wolf? Why now? Why all of a sudden? simple. We are already here, and it is a danger to all, and we can get a reward for it as well. And if we do this, yes, allegedly, but we need to check it out. And after we do this, we can get our reward in Still Snow, and while we are there, we can also resupply. We need tents, we need other things to make our journey possible, and yeah, I know we shouldn't linger for too long, but we need to think about how we do these things. First things first, there is this to discuss. Everyone sit down and listen. Understood? Oh, Mă pun așa, ca să pun micotele așa. Like I said, It may be stating the obvious, but we each have our strengths and weaknesses, and each of our powers may carry some kind of danger. You, Cerebus, you seem to have this bond with an ancient being, a spirit, which is admirable and wondrous even, but Demon. how do you call it know what it this? is. Yes, okay, demon. How can you know you can fully control it? How do you know you can fully trust it? You can't, not without proper time and proper fostering of the relationship, and not without help, potentially. It will take a lot of patience, learning. And That is correct. they, both of them are, however, on the right track. Orion Darby, Marco helped a bit, and Zero was once part of the Twilight Troop, so I'm sure everything will turn out great. She's just remembering, and she also saw our darling Cerebus' strength, and I'm sure she's fine. yes, Something like it will be fine. That brings me to you, my dear Oh. Echo. We all Yes. saw what happened. We know it can happen again. It will. You are a blue mage. You make use of powers created by bonds, even with demons, even with. And again, it is not something that can be easily controlled. But with the right guidance, with the right mindset, a lot of training and patience, I'm sure you can succeed. But we cannot dismiss so easily what just happened and I what might understand. happen. Won't happen again. I was merely excited about some news, a bit disturbed by other news, and there was also the full moon. It was an unfortunate coincidence. It won't happen again. And yes, I have my bonds. One, here's me being totally honest and open with you all. One of the reasons I am actually a little bit inclined to follow this quest, this guardian of the forest, sounds like a new, fun friend for me. And also, if it is so ancient, so old, that even the Empire left it alone, I'm not quite sure, and they all of a sudden want it gone. Don't know if I can trust that it has gone mad or something. Yes, something might have gone wrong,
maybe it's something else. But yes, because of my powers, because I am a blue mage, I am a bit inclined to side with you, my darling Orion, and maybe we should follow along on this quest. Only if everyone agrees. Just don't do anything too reckless. Okay, not too reckless, okay. Next, Aegean. I may not know you that well, and I haven't seen you lose control of powers, but you too have companions that you need to foster, to properly control. I have seen the temper of the flame spirit. I do not know what it will take for you to properly control and earn the trust, or if you can even earn the trust, or you just need to bend the creatures to your whim, but you need to be careful with them. Also, I know how awkward it must be for you. You are stuck between two worlds. Basically, you are a citizen of the East. You are, but you're also part of the nobility. And I can see in your eyes all that hatred, all the rage towards the people that wronged you. I suggest you do not let that consume you. You have every right, just as everyone else, to seek out justice, but don't let your search for retribution blind you and turn you towards a darker path. Can you do that? Do not become hatred itself. Do not become the people that you are hunting. Wise words. Alright. I will do my best. And again, you won't be alone in this journey. Seek out guidance. Talk about any troubles you might have, any doubts, any fears. Do not let them bottle up. Much like how it bottled up inside our friend here, the Dark Knight. And I'm not sure, do you mind if I still call you Renault? That is how I got to know you. You may have a past, you may have a name, you may keep it a secret, or you may be out in the open with it, whatever you wish. But as we discussed already, your ego, this creature that is a manifestation of your darkest selves, you cannot repress it forever. You need to learn to control it, to deal with it, to live with it every day, and you don't need to do. And you don't, now you have us. You have your teachers back at the base. Do not run from it. Do not fear it. Let us help you as you can help us. I know things went very dire, but you managed to stop yourself. You could have killed me easily, but you didn't. Remember that. Hold on to that hope. Yes, and finally, I cannot forget about myself either. Surely you have noticed my emotions can be unstable at times too. I may laugh at things. I realize I may joke or laugh about things that I shouldn't laugh about. I myself keep certain things a secret. There are things in my past that I do not gladly talk about.
And my powers, well, they may not be an immediate danger, but they are still a danger. I'm still an outcast, someone hunted in the Empire. I can never truly be open with myself. I can't even, at least not with most people, I can't even admit that I am a healer in certain places. If it weren't for Lady Ib and Imduk, I do not know where I would be right now. And I do not know where I would be without you either. You give me a certain purpose, a reason to move on. I want to make the world a better place, but sometimes I ask myself, who do I make it better for? And the answer, I think I'm getting close to it, is for people like you. People who are suffered, people I know, people I can learn to trust. And getting a bit too emotional here. What I'm trying to say is, remember what I showed you with the cards. Together we can fight off each other's weaknesses and strengthen each other's strengths. And I do not know how this journey will end, but I know what I am fighting for now. I simply want to ease suffering and bring light into the world. It doesn't have to mean the destruction of the Empire, and the end of the Empire may only be the first step. I will fight for a better future. I will fight for the people of this world. That is my answer. That is my purpose. Sorry, I think that went on long enough, but hopefully each of you was able to take something to their heart and perhaps even be inspired by my little long-winded speech. Of course, darling, of course. That was amazing. Oh, I'm so proud of you. Thank you very much for your honest words, Orion, darling. Okay. Yes, Nice. that was... So if you expect it, accept it, everyone now has Of course. 7 temporary HP Nice. Amazing. until the next short or long rest. Nice. Îți dau și eu un inspiration de la mine. Well done. Amazing. Ai auzit, Andrei? Îți dau un inspiration din partea mea. Mersi, mersi. Uite, avem Man, rather drastic change of mood la Ryan. Indeed. When to get serious, I don't often get serious, but when I do, holy crap, cam așa. Orion, darling, Ce? that was... I'm not, darling, may I ask a question? Just Yes. a tiny bit of clarification. For me, for everyone, I don't know. If you want to, you can answer. If you don't want to, no worries. I won't take offense. You said you are hunted because of your powers, because of the Empire being, stupid and everything. Yeah, publicly they say my powers are of evil origin, but behind that they simply want to sacrifice me, just like any other people with power to the demons. Does it also have anything to do with the fact that you are, same as me, a beast folk, or because of what you mentioned? It certainly doesn't Beast help. folk? The fact that I am a beast folk and the fact that I have powers that the Empire does not approve of. And what about the thing you mentioned once or twice before about your past, about the fact that you had a master? Yes, my connection to a certain movement, a certain group of people also
makes me haunted. At Do least you my- want us to maybe not now, eventually also take care of that? Do you also have a list as our darling lord here, or is what I'm trying to ask is that mainly the reason you are haunted by the Empire, or just the power thing? It may be the main reason. I do not expect Galatea to simply give up on me that easily. I was, after all, not just someone to be removed and exterminated, but also little pet. And she doesn't strike me as someone who forgets about her pets so easily. I will tell you this, Orion. Galatea del Real and her doves have caused the guillotine and myself a great deal of loss. If you would want them done, They will You pay for have what me. they have. They will pay for what they have done, and I Am want I- to create not just for revenge, not just for payback, but for the safety of all people, and for the Shikars as well, and all that is good. Am I to understand that this bitch also caused you some troubles and harm, Kerberos? Is this the same person that Orion? she caused him, and I point at Renault, a great deal of pain as well. It is likely the dove's doing that Iseldis and the Crimson Berserker ended up in the hands of the Empire. So she, with her spies, are the ones who maybe infiltrated the Seekers and caused basically all of this. I see. Well, maybe I should make a list. Noel mai el în zona? Noel? Noel stă și ascultă în toată Ia, chestia asta. Mă pun lângă ea. Ok. I see. Thank you, Orion, darling, for your answer. And well, guess we lingered long enough. I'm sure he had to listen to all of that, Noel, but I figure you should know who we are dealing with, since we will be working seemingly together for a while. There is no problem. I understand that everyone has some issues and a past. I also have a past. So, Well, if there's anything you want to share or any strange powers that you might lose control of at any moment, do let me know. Yes, please go ahead. in a weird way, in a weird Then way, in therapy session, you are welcome to talk. Therapy, that is a funny word. I don't know if it's weird or not, but maybe for this group it is. I'm in full control of my abilities. Shocking. No, really. I don't know. I just, well, darling. But this bond that I have with Eos, it's pretty strong, and we are friends and we help each other out, and that's how my magic works. So I don't think I will lose control. Won't be Eos. Și Eos deja doarme la ea pe umăr și doarme. See? nicio treabă. The same as me. I also form bonds with my friends. Some willing, some bit hesitant. Details, minor details. And And lies. again, Minor details and lies. no. But My bonds were I'm glad for you. conscious and willing. What I want to say, I will not lose control. Again, minor setback. My darling Dark Knight, please rest easy. I am still on your side, even if it's alright. I understand. I completely understand. You can trust me. I will always be on your side. I will always understand. I
trust you just as much as I trust myself, Oh, thank you. which is not a lot. I don't think that was a compliment, Echo. I'll take it as a compliment anyway. Uh, So, shall I go ahead and maybe scout a bit ahead? Maybe find some fresh meat I just in a wanted- couple of hours? just wanted to ask, Yes. what are we going to do? Do we go to the tomb, or do you really want to go to Still Snow, or? We go to the tomb. I would like to We go should to the First, we tomb. will go to the tomb. I would Honestly. also like to go to the tomb directly. I don't know what this guardian is capable of, or I don't want. I don't know. I mean, I would really like to go to the tomb, but whatever. Honestly, have you all forgotten what's happened in Strigana? This one is challenged by his power, I suppose. I don't know. I'm talking about you. This is your challenge. This is your mountain to climb, and we're just to leave everything to hunt a wolf. Like hunt, maybe friend one. Listen, Supposing it even wants to be found. Yes, it might take a bit. I I'm not understand. going to do this. I don't think going back to Still Snow is a good idea either way. So. I suppose it would add a lot to our travel time, but we have a long way to go anyway. It means, and it's gonna mean we have to sleep in the wilds without tents, without any of the usual comfort, if you could even call comfort I what we suppose had before. splitting up, some of us going to Still Snow for some supplies, the others going up ahead, and we are going to meet in maybe 3 days is also out of the question. My grandmother bucket always list. used to say, "Never split the party." And we agreed That on sounds that as really well. boring. But We all right. agreed on it like a couple of days ago that we shall never split up, right? That we should never go alone. I was thinking maybe 2 or 3 of us should go to Still Snow, get some supplies, and meet up in 3 days further up the road. Of course, it's dangerous, I know. I would also really like to find this direwolf, this ancient garden of the woods, Orion Darling, but I can see that not everyone would be on board. At least not now. Maybe after we find this tomb for Noel. We did promise. So that should maybe come first right now. How are you? I would recommend that we go further to the tomb and see if we can get there as quickly as possible. If we come across while we are here in the woods of this maddened guardian, we will deal with it. If not, well, Yeah. we can always come back later. How are you with this kind of travel conditions, Noel? Are you alright though? If we are to sleep more exposed, more out in the open I the mean- next few days while we travel? I'm used to the open road, anyways. So I've got my backpack, I've got my bedroll. I'm fine. I'm sure Indu Take 2 or With the- 3 hours every day, make a rudimentary shelter in the evening. There's plenty of wood, plenty of. if we encounter some animals along the road, I could also maybe ask for some guidance. Maybe they would, I'm sure the denizens of these places might know better sleeping quarters around. Skin them and use their pelts for hunt. Yes, but a little bird or a squirrel wouldn't help much though. That is true. Anyway, I would like to go hunting now. One of you would like maybe to join, or should I go alone? I As far will as I come can tell, with you. we are basically safe now. So, I yes, will thank come you. with you if for nothing else. Perhaps you could use a little extra help with my magic. Yes, that would be And lovely. I do know a thing or two about the outdoors myself, so may not be the best forager or hunter, but I'll do my best.
If that to me, you shall be my companion. Are we supposed to wait here? No, you can go up ahead. I will also go hunting. Vreau să zic, o să mă duc cumva înainte, deci tot în direcția în care trebuie să mergem noi cumva, dar prin pădure și să gândesc, să fac toată chestia aia. Dar go up ahead, I will catch up. We will catch up. Hopefully soon with some fresh meat. E ziua următoare sau tot noaptea în Dimineața. Dimineața. Este dimineața, aveți toți. Deci este dimineața, v-ați dat toți long restul, în jur de 8:30 dimineața. Bruno, why don't you join me picking some herbs? You wanted to see what the farm life is like? Perhaps it'll do you good. Keep your mind off of things. Și eu ce să dau pentru hunting, Ok. scouting, Bun. din astea, ce... Fine. Bun, deci ideea e că... Ce faceți? Adică Echo și cu cine se duce pentru vânat? Orion. Eu. Cu Ryan. Ryan, ai proficiency in survival? Hai să văd, nu am proficiency. Ok. Atunci Nu Echo poți să mă poți să-mi ajute pe faci... mine sau... Poți să-mi faci un survival check normal. Pot să-ți dau guidance, însă, deci poți să ai unul de 4 Cred că nu avem. plus. Ok. Ok. So... 22. Ok. So, ca să nu lungim prea mult chestia asta, la rolul ăsta poți să vânezi inclusiv chestii mai mari, gen like a boar or even a deer. Un bor, Deci- vreau un bor. Cu check-ul ăsta poți să vânezi like a bigger game și să aveți carne dacă le secționezi după aia și le pregătești și stai câteva ore ca să prelucrezi carnea. Îl și dau așa. lui Agin, eu l-aduc drag și îl dau lui Agin să-și facă Ok, tablaua. că Agent se pricepe la chestia asta și atunci ați avea lejer carne pentru perioada următoare. Bun, perfect. Ok, iar the Dark Boys, voi mergeți for herb gathering, având în vedere că tu n-ai proficiency în herbalism, o să zic că tot așa un survival check normal. Eu am proficiency în survival. Da, dar e mai mult vorba de herbalism, adică să găsești anumite plante specifice. Nu neapărat. O să zic doar normal survival. O să dau și eu? E tu să dai, că E eu- tu dai. Tu Păi, dai. da. Tu dai. Ok. Okay, sure. 13. Mhm. Ok. Ok. Deci atunci rămân eu cu Noel să mergem înainte? Vezi că mergeți un pic în spate, că ne-a plecat în față. Plecăm în față, adică Nu mult în we do the față. hunting and foraging on the path. Tot în direcția, dar to the side a bit. Stăm cât de cât grupați și în timp ce facem chestia asta. Și dacă mergem, noi ne-am dus Păi- în partea aia, dar în timp ce tot mergem. Dacă vreți să vânați, trebuie să mereți în pădure. Gen, nu, like... Da, în pădure, Durează. dar în timp ce ei, adică am pornit, nu stau pe loc. Nu rămân Oricum pe loc. toți, nu există poteci. Toți sunteți inside of the heart of the wilderness. Da. Da. Ce direcție trebuie să mergem pentru tumb, nu? Da, Deci corect. asta vreau să zic, că să fim totuși în direcția aia, chiar Ok. dacă mergem Ok. un pic La mai fel și adânc. cu herbalism deci chestiile astea durează. Nu e o chestie în jumătate de oră, te duci, Da. uite o iarbă. Like, you need to spread a bit and look around and search and... Na, e un proces. Ok, dăm te rog cu 5 zaruri de 6. Ok. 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 O să găsești așa. Wait a minute, hold on. Ok. Notez. Ok. So, 2 elder roots. Ok, 2 elder root. Așa. Un king's foil.
un Daydream Raspberry și Another Bouncing Moss. Dar din păcate n-ai găsit a Goodberry. Pentru aia trebuia să dai un 1. For the Goodberries. So acum am la cine să mă plâng. God damn it, I keep finding these shitty herbs. Takes too much to actually harvest anything proper from these. No fucking good berries. Are you looking for something in particular? Goddamn good berries, man. Why do you need it? What does it do? You know it's a potion. As a potion, you know that you drink to restore strength. But initially, those potions are also ingredients. One of which is the goodberry. The common goodberry. Ați mai zis, cred că Mircea e aici, tu ai ști că lucrezi aici în Frostland astea. I need 10 fucking goodberries. I only have 3. To make a healing potion? Yes. But we can buy those. Well, so far I've had tough luck even buying them. Most likely because they grow. You know, just everything that's been happening. Everything all at once. And I'm distracted, you know. These berries, they grow on fields. They grow in the flatlands and bushes. Of course, they don't grow in godforsaken snowy forests. Of course they don't. I know that. I'm stupid. Maybe we'll find in some town you can buy some. Yeah. Yeah, of course. Sure. No problem. Are you okay? I don't want to lie, I'm not that okay now. Yeah, I figured. And Ryan's cute and well-mannered and whatnot, but fuck that, if it happens again, you kill me. Aye. Let's hope it doesn't. Look, I'm not going to claim I know exactly what you're going through, because I don't. I honestly don't. It's your guess. Everything that Echo said, whatever I said, we're just guessing in the dark. At the end of the day, you know best what's going on in there. And I touch his chest. Yeah. Again, I don't know what to lie, but I'm not that confident that I know. Yeah, I'm guessing too. This was only the second time it happened. Only the second time I spoke to it. Has anyone else felt the backlash? Same as we did this time. I can't really remember, but I think Morak was there the first time, and Iselis. How did they stop it? I should ask Morak next time I see him. You do well to do so. I was a lot younger then. Not that I know that it matters. Probably doesn't. But yeah. It's not something I am proud of doing. I can understand. About Echo, though. I've been meaning to explain.
will give you perhaps a way to maybe better understand the way she is. Have you ever seen Mummers shows? Theaters? I Well, when you go to a theater, it's best not to have expectations, you know? Because if you go in expecting something, then you're likely to be disappointed. Don't go in searching for the reason of the magic that is theater. Just go there and let the experience happen. Fuck, I'm full of it. I've only seen one show, and I fucked it up for her. Terrible at this. Hey, I didn't even know you could go in to see them. So, Whatever the situation, I tend to just let her be the way she is. Don't try to explain it. Just try to understand it. I'm not. Hey, I have this impression that both you and Ryan think that I'm doing it because I dislike her or something of the sort. I don't. I understand your take on it. I know she's scared. I know she's young. I know all those things. The thing that bothers me is that she is not truthful at all. I've done this terrible thing that I regret and I've told you everything. And I don't want to appear defensive. But I am truthful with you. I have told you all I know. And if you ask me anything, I will speak the truth. And I can respect that. That's the only thing I wish from her. I think what I can relate most to regarding Echo is the fact that she too has gone through a lot of pain. Pain that she's not yet willing to share. And I can respect that. Then please respect the fact that it takes a great deal more time for her to be open about these matters. I understand. Next time you have your one-on-ones, just tell her, hey, that guy, Renaud, just feed him something. And I will warm up. I don't need much. There's this kid, a friend, an acquaintance I had. She keeps asking me about him. Something is very suspicious there. I tried crying once. She walked away. And this was, what was his name again? Aiden? Aiden. There you go, Aiden. You know anything about it? And if you think it's not your place to say, then don't say anything. Just tell me that it's not your place to say, and I will, again, respect that. Then let us leave it at that. It's a sensitive point in her past. I would also respect that answer. She didn't know him. She does have strong feelings for him.
but she does not wish him harm. Quite the opposite. I can tell you that. I got that. At least I think I did. You're all good people. I could have done far worse. Far, far worse. And as far as Ryan goes, That it's makes the me first bad. time. You listen to me. Nobody can be that kind-hearted. Look, you know his organization. For so many years, it's been nothing but hunting one demon, meeting one of his order with a fox mask, hunting another demon, meeting the same one, on occasion another one. Am uitat că e secret. Rai, nu s-o pățat de aia. Aye, Yes. we could have easily been done in. Yet here we stand. I merely wanted to point out the fact that this is the first time that Orion has gotten serious. It was warranted, I understand. And keep in mind, nothing that he said was wrong. He has a pretty good grasp on the situation, that one. It really is, huh? I mean, Are you ready for what? What? If I'm for your challenge? I've decided to just let things that happen. Well, you're not alone. I want you to keep that in mind. I know. Oh, You're yeah. in need. Strength. You have my scythe. Count on it. My sword, literally. Now look, see, there's this huge rock, even in the middle of the coldest and most frozen places. If you find a little bit of warmth, on occasion, some plants, some type of very rare moss might grow. And this is when we lift the rock and I find the bouncing moss. Nice. It's a secret, it's just a matter of experience. If you search hard enough, even in the most arid of places, sometimes 25 gold. I'm joking. This plant will appear. Mă gândesc că eventual ne întâlnim la un moment dat după ce... I won't be starting a farm in the Frostlands. So one last thing. If, Da, scuze, zi. This ego, this thing that I have, if you ever hear me say, darling, kill me, it's not me. Understood. Că nu trebuia să zici aia, dar uite. Understood. I will keep that in mind. The mischievous indeed. Nice. Nice. Mi-a zis foarte mult, darling. Da. Eco de bine. Please, I remember. Everything happens for a reason. Darling. Just you wait. Eu o să fiu foarte happy dacă am reușit să vânăm. O să fiu Orion Darling Sea, like I said, a new day. Luck is on our side. Yes, the moon was... Am reușit să prindem destul de multe, adică da, era... Da, ai zis.
ai zis că na, noi să drum spre ce... O să te rog pe tine să mă ajut mai mult să-l car, Tita mai car cusul de bor acolo și așa, și eu să fiu super încântat, o să fiu așa și... And also, just before we reach everyone else, I wanted to also apologize to you. I know, big moment right here. I am sorry if I put you in danger last night or any other time, but especially last night because of my powers, because of the demons that came, because I wasn't apparently strong enough to hold my own, and you were left facing Renault's ego all alone. It is. I am sorry, Orion darling. And it is also, quite alright, and I am proud. I know it is not easy to look past your pride and admit. It can also be scary to admit your weakness, and whenever you... Pride might be a bit much. Let's just say my Ego. my persona, my mask. Huh? I suppose it is a strong word, but I found I pride am, to be a very insidious thing. It is good until it is bad. Yes, I totally agree with you. I hope I do not let my bit of pride get in the way of me being sincere and me being a good friend and, you know, a sister to you maybe. If you are still willing, of course, after everything, especially after yesterday. Dacă așa un pic capul în jos, urechile se păștesc o țără, coada se mișcă așa un pic. I understand if you are angry, but I would just want to say I'm willing to do anything to make it maybe clearer to you that I am indeed in control and something like what happened yesterday will not happen again. As I said, if you remember, Marco did pay me a little visit. I'm assuming some sort of vision, some sort of... He must have used his magic. I don't care right now. He did, however, mention, among other things, the audacity of that man, that the ambassador might be on the move soon. So, as you are the only one who isn't branded, I just wanted to, again, let you know in advance that maybe some things maybe shit will hit the fan pretty soon. I have no idea when. I hope we will see it coming. Well, even if I'm not branded, we are in this together, so if they come for you, I will be in danger as well. So. Yes, that's why I wanted to, again, let you know beforehand. And also, Fight too, of course. Thank you. Also, regarding what you told us just before we left, know that I understand the kind of pain and maybe violence it took to become this gentle, this kind, the way you are. So I always tried to be kind and gentle. I guess I am just... I think there are two people in this world. Those who experience pain and suffering and it lets them make and they decide that they do not want others to feel this pain and suffering and try to do good in the world. And there are those who they too get hardened by these experiences, but they decide to inflict the same pain on others. I do not want to ever become that kind of person, and these kinds of people need to be educated, and if they cannot, then they need to be routed out, as dire as that may sound. Yes. See, Orion, darling, we are the same in that regard. And I have this one of many sayings. Hurt in private
heal in silence, but shine in public. So, that way, There is one thing I can disagree there. Heal in public. Heal together. That is, I know that's not gonna be an easy thing, but that is what I will try to do. As I said, I feel a certain responsibility towards all of you. that is quite an alluring promise, I must admit. I am, however, if I'm sure you picked up on some discussions after what happened once again to my companions, my previous companions, after the circus fell, I am just a bit on the edge about too much togetherness at the moment. So I am healing, though I'm on my path. Just know that while I am on everyone's side here, I am your master of ceremonies after all. I am loyal, I am the pack leader, you can all count on me. I would just maybe request a little bit more time and maybe course. understanding. I will give you as much time and space as you need, but know that you can talk to me or the rest of us, whoever you feel like talking to the most at any time. Thank you, Leon Darling. You are precious. Și fac așa, mua! Din aer, exagerat. Și gata, cărăm, ne apropiem și cărăm borul. Adrian, my lord! We have returned victorious, behold! Today's labor for you. Și îți întind un bor carcas. Nu știu dacă s-au întors și ceilalți și cum, dar vreau să te rog pe tine să tranșezi. Păi o să zic că The Dark Boys se întorc primii și după aia vă întoarceți voi, că vânatul unui bor durează un pic mai mult decât... Da, e ok. Atunci pot să zic o chestie, să zic Caribou, Starling, Renault, behold, I have brought something to feed you all. I think finally, now I see you as foragers. You actually got a pig. Hunters, darling, hunter. I am a Right. Yes. born hunter. You know, my grandma used to tell a story about how beast folk like us, we may come from some kind of mythical beast ancestor. In case of Mikota and Hrothgar, I suppose it was some kind of cat creature. Well, I do not know if she was jokingly or not, but if it exists and if it's looking down on us, then I hope she is proud right now. Because we were true Good ways. hunters. Nice. Do you perhaps remember if your grandmother ever mentioned something about the wolf people? I remember I was really fascinated with Morak. I have never seen someone like him before. I have only heard maybe stories, but I do not think they were maybe based in tradition or legends. Do you know of any wolf people? Let's just call it that. I have no idea. They iau porcul și îl duc la Agent. Agent, let's prepare this. Let's set a fire and get these haunches cooking. Și eu mă duc, I will cut off an ear. Păi data-i mă întrebările, frății. Uite, Să vină analiza. Hai să faci analiza mea. Oh, Ce să spui? Sous vide? Că vrei să le faci sous vide, că mor. În mijlocul pădurii sous vide. vreau să le facem trichineloză. Gineloza, fra. Aș zice că undeva la craniu poate e lovit, dacă l-aș fi vânat probabil cu ceva spel sau cu ceva așa, deci probabil așa, dar plana ar trebui să fie destul de intactă, deci dați acolo, faceți, vă descurcați. ok. Dar Ion Darling, yes, about wolf people. Nu un pic. Dacă e chestia cu blana, Agent, fă un nature check, te rog. De pelting? Da, exact. Îl ajut. Îl ajut, dacă pot. Da, dacă aveți proficiency in nature, aveți și avantaj și tot. Mai dau o dată atunci. Sau separat. În nature. Sau separat.
Pe cine? Eu n-am proficiency in nature. Atunci Eu și eu Nature. nu am proficiency. Eu și încă. Dacă vrei Da. te ajut atunci. Să te dai tu cu avantaj. că You're Probabil. talking about wolves, man. Nici eu n-am nature. Damn it. Păi dacă mă ajută poți dau cu avantaj? Dacă nici ca mine... Survivor nu se... Nu, asta e nature. If it helps. To harvest stuff, this would be nature. Am dat 9 și dacă mai dau o dată luăm cea mai mare? Hai că vă las cu avantaj, vă las cu avantaj, da. Mai dai o dată. Ok, dai tu încă unul. Dai tu încă unul atunci. Nu mai Am dau. o fra, Nu, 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 ori distrus blana, Nu, deci complet. pic blana. Da, ați distrus blana. Oh, This... again. All my hard work. Dar măcar când e So man, vorba... focus on the meat. Da, The măcar... meat It's is not, important. not like this, should it? I usually buy my fur. Hmm? Don't harvest it. Corect. Ok, focus on the meat. Nu, bun. Ai focus, Deci, da, și secționați. Trebuie să dau că... nu mai trebuie să-mi dai check pentru asta. Secționați porcul mistreț, puneți deoparte bucățile de carne, tot, îl curățați, o să dureze un pic, dar it's fine. O să Că aveți facem provizii. 3. Da, sunteți 3 persoane, aveți provizii. Pune și pe Noel să vă ajute. calorile dacă- Axel. Nu, Noel nu se bagă la așa Da. ceva. Nu. Ah, ok. Some empty bags, pack them with snow and then use them too. Da, și pune un bag of holding care chiar bă, să fie. Care? Nu se strică chestiile în bag of holding? Apoi Ei, uităm cum cum vorbim o de- zice. Uite, ai sous vide, în bag of holding, se rezolvă. Acolo nu este Două aer. zile mâncăm ăsta, fi să știi. Total suvidat acolo. Da, e vid, e the void. Orion, dacă vrei să-mi zici dacă știi ceva. I do not know, but I know even this about our cat ancestor. I think it has to do with those times we were stargazing and we were trying to see all kinds of shapes, and some looked like a cat, some looked like a wolf, and I guess she just wanted to tell stories about them. I know it's probably not one of the big constellations, but I like to think that the wolves too have some kind of ancestor that was larger and more powerful than any, and he left them behind so that it wouldn't feel alone and wanted to spread its kind to the world. Yeah, A lot of cultures talk like about this kind of thing, about creation. The lone wolf, Origin. yes, Mm. yes. I see. Well, thank you for sharing. Let's go eat. Și aș vrea, dacă e fiind prima zi de carne proaspătă, deci vreau carne multă. Sper că mâncăm de numai. Ok. În timp ce ne tranșăm porcul, Gută. this brings me back so many years, you have no idea. We used to sing a song as we used to slaughter a pig with a family back in the flatlands. Do I still remember it? It was like so many years ago. I think the refrain might still come back, something like, take me home, country roads, to the place I belong, in the flatlands, down the valleys, take me home, Ăla country roads. O să pun așa o mână în fața lui Bravo. Orion. Wait, Orion, darling, am I hearing right? Was that? Yes. Mă întorc. Oh, you motherfucker. Now you really have to join the show. Once everything is over and the surface is back on track, you will have to join the show. Yeah, it is decided. No, it's not happening. It is decided. Well, we should at least have some kind of singing group because, well, Reno too, he likes to sing. Well, he sings when he must sing, but You all are the biggest audience I can take.
You put me up on the stage, it's not happening. You will get used to it. You will learn in time with practice. Just imagine, when you come back after working the fields or whatever it is you farmers do, and after a long day of work, you get to enchant and entertain small children. Bring a smile to everyone's face with your... Echo, that's because we don't give a shit about anything anymore. We're so fucking tired. That's why it works. So we have to workshop it a bit, I understand, all right, but yes, the potential is there. It has Small been steps. Small steps. Right, Yes. enough of that. Let's just have some meat. Yes! Doamne, vreau să mănânc carne. Okay, so Caribou is down inspiration for the singing. O să aveți o masă copioasă, o să aveți pentru prima oară după mult timp. O să vreau cumva să fac ca și cum l-aș servi pe Renault. Adică vreau eu să-i pun și pun lui așa, îi dau ca și cum l-aș servi, dar numai pe el, numai lui îi dau. Adică din carne, știi, când ne luăm și așa, îți dau ție, eu îți dau ție, ca și cum te-aș servi, să-ți dau ție să mănânci. I'm feeding you something. Come on, hai că e prea bună. Dar nu, oricum aș fi vrut cumva să am grijă, dar nu foarte, cum să zic, efectiv îl servesc, știi? Așa, îi dau să mănânce. That is not raw meat, no? Nu, facem la foc, nu știu, frigărele, astea frigărui, ceva, nu știu. Se descurcă ei, nu vă face el ceva bun. Cărâțe. Pomara porcului, exact. Kebab. Cea mai bună chestie acum, în ora asta și după toată nebunia, carne, proastă. Păi vă dați seama, Perfect. pus așa pe crengi și bucățile alea de carne și și arde și mușcați așa din ele și the juices cam... Dacă mai avea niște ciuperci, știi? Și faci așa. N-ar fi greu de găsit. Poate ai un măr uscat, ceva, auzi la ea ciuperci. Good meat. Now this was a proper meal. You may all thank me now. I know I have... Good job. Yes, finally. And we should thank Agent as well for preparing it as show, and all of you. It was a group effort. Yeah. Things are looking up after the last few days, so now we may continue our journey and hopefully without any other interruptions, Maybe make some progress. So we set up camp, că mă gândesc că vânatul, gătit, tranșat, deja e seară, nu? N-am avansat prea mult astăzi, dar am mâncat bine. Da, e ok, puteți să aveți, adică depinde de voi cât de repede vreți să avansați. Puteți să aveți o zi, like, să vă odihniți, să mâncați, să stați, să vă reveniți un pic. Am avansat puțin. Da. De acord, we needed this. Ok, perfect. Avem numai bine și provizii acum și acum încă 4 zile, 5 zile cât mai avem. Ok, atunci putem să facem un mic time skip pentru următoarea dimineață. Sunteți în data de 2. Elyria e în New Moon. Așa. Și putem să avansăm. Acum, teoretic, aveți două posibilități. Ori să o coliți through the heart of the Whitewood și să o luați practic în nord. Și, bun, acum eu știu că Winter's Grace acolo arată în apropiere, dar de fapt e o distanță de o zi, 2 între munți și așa. Sau puteți să o luați efectiv prin apropiere la The Everfrost Grotto și să avansați așa. Deci aveți practic două posibilități. Depinde de voi cum vreți. Adică pe aici, pe drumul ăsta. Da. Deci ori să ocoliți muntele The Diamond Maw prin nord, ori prin sud. Da, deci ar fi să urcăm efectiv pe munte în sus sau să luăm pe drumul... Nu. Puteți ocoli The Diamond Maw complet. Doar că chestia asta o să dureze și mai mult. De cel mai rapid ar fi efectiv să mergeți prin apropiere direct pe sud, prin sud. Cum ziceți? Hai să zice că am fi vorbit. Ne uităm pe hartă, așa, ce ziceți? Eu zic în sud ar fi mai eficient.
Da, și eu cred că ar fi greu să-mi urci pe... nu știu, Da. Ok. botez pe... As long as we avoid any potential patrols and very well treaded pathways, I think we are fine going to the shout, through the shout. Ok. We could Agreed. keep a distance from the road. Ok. You can keep a distance from the road și să stați cât mai aproape puteți de gen baza muntelui, cum ar veni. Ok. Atunci, dacă nu e nimic ceea ce vreți să mai faceți special în zilele astea, putem să facem un time skip de 1, 2, 3... Mitchell, please. Herbalism, of Da, course. da, da, știu. Mă zic altceva. Ar fi un time skip de 4 zile. Altceva. În fiecare dimineață o să fiu tot lângă Carapace dacă dormim iarăși adunați și mai continui lecțiile cu Orion, tot așa, când avem timp și stăm și... Inclusiv Noel ar fi vrut să-l mai învețe pe Agin un pic, să bonduie cu... Da, hai am văzut că și eu vreau Deci să chestiile alea de... tot vreau să cu Garuda să mai Ok, facem mai ok, mult. ok. Ok. Și i-aș fura flascul lui Carapace iarăși. A doua zi sau ceva de genul, atâta. Ok, make a sleight of hand. Dar vezi că și-a pus Boar Blood acum în el. Nu, înainte de... Wow. nu. Da, e posibil Boar Blood. pentru concocting niște sânge de porc. Eu nu am inspiration, așa e? Sângelete. Nu, momentan nu. Yes. Dar te prinde de data asta Kerebus, Ronan, te prinde. E mult mai pe fază și... Super. N-am inspiration, spune. Nu cred că mai ai. Dacă nu ți-ai dat acolo bifă, că ai, nu ai. Nu, o las. It's okay, o las. O să-i spun. Ok. It'll cast the self spell on you. You're in trouble, use it. You know how to do that, don't you? Ok. Make sure you give it back when you're done, though. We need it. Ok. Oh, wait. Oh, stai, wait. You're Stai. trying to take my alcohol flask. Da! Shit! Eu am văzut că flascurile pentru potions. Nu! Fac așa, nu trebuie mie sticle goale. Păi putem zice că tu nu știai ce-ți fură și ai crezut că vrea flescurile, dar ți-a dispărut flescul de alcool. When you realize. And I realize, you little bastard. Nope, you have no idea what you're talking about. Let's go! Ok. Herbalism. Altă zi dimineața o să fie ceva de genul like, Echo, today's the day. I'll find fucking good berries for once. Hai, dă-mi un Go, survival. do it! Inspiration! O să-ți dau carnavele inspiration în ziua când te duci și zici asta, dacă ți-am reușit să-ți iau flascul. Ok, Ai un de 6. nice. Ok, make a survival. Survival. Pot să-i dau și guidance-ul sau... Sure. Ok. Ok. Ai unul de 4. Read. Survival. Hold on. 1 de 7. 1 de 6? Da, și Da. unul de Unul 4. de 4. 4 roll. 20, dirty 20. Dirty 20. Opa, scuze, am apăsat pe ceva. Nu trebuia să... Aoleu, nu șterg. Aoleu. Athletics. Monster mimicry. Aoleu, am vrut să-mi șterg temporary HP și nu știu ce am părut Nice. de aia. Ah, da, și tu să ștergi. What is this? Nu te interesează. O să văd temporary HP înainte să intrăm în tumb. Așa, mulțumesc. Dacă mai aveți un pic până la tum. Ok. Da. Deci 20 survival, Da. corect? Mhm. Ok, bun. Hai, dă-mi o dată 3 de 8. Ok. 2 6s and a 5. Bun, o să găsești... ok, so...
Având în vedere că you keep close to the mountain și as far away from the main roads as possible, sunt o grămadă de caverne, o grămadă de cave systems, grotos și chestii de genul ăsta. Și you keep, în partea dreaptă vedeți dita mai muntele și grupul ăsta. E un singur munte, dar are mai multe creste sau cum să zic. Da. O să găsești 2 glowing shrooms. În momentul în care se apropie seara, vine noaptea, you do see them like emanating this eerie greenish glow. Și efectiv, glowing shrooms. Și te bagi acolo și scoți 2 bucăți. So that's what they look like. Basically, sunt ciuperci care se Because I've never lucesc. seen. Okay. Așa. Eu toate chestiile astea le știu probabil din my mom's description, I guess. Și din cartea ce o ai de la ea. Probabil, sau Yeah, cărțile sau ce exactly. ai. Yep, let's go with that. I like that. Și găsești un banshee scap, altă ciupercă. Asta e nașpa, asta e foarte, foarte otrăvitoare, asta trebuie să ai mare grijă să nu atingi, să te chinui un pic, dar cu rolul care l-ai dat, you're fine. Dar te chinui un pic ca să o harvestui, trebuie harvestuit într-un anumit fel, trebuie să nu fie expusă la lumină, poate fi foarte periculoasă și are un strat de spori foarte gros, care dacă se împrăștie și inhalezi nașpa. Și trebuie curățat într-un anumit mod și prelucat într-un anumit mod, îți ia un pic, dar poți să-ți notezi că ai și un banshee scap în listă. Te rog să-mi dai și 4 de 10. Ai dat unul, nu? Stai să vedem. Poate ăla e. Ok, ăsta-i... ok, so găsești un drowsy pine. Cred că mai e din astea. Un bloodroot. Și din păcate nu găsești alea pentru care ai dat 10, pentru că alea nu cresc în zona asta. Am înțeles. Dar hai să trecem la chestia importantă. Do I find any good berries? 5 de 6, te rog. Mai dăm și un rol de 5 Și- de 6. Dacă Ei, dai... vezi că pe ăsta trebuie să dai unul, nu? Da, pe ăsta trebuie să dai unul pentru good berry. Serios? Unde is the good berry? Da, unul e de good berry. Shit. O vezi că dă. Doi. 2 de 1! Na, ghișe. 2 de 1, nice. Na, în sfârșit ești norocos și găsești 2 good berries. Excellent. Un King's Foil și încă 2 Bouncing Mosses. Oh, Și cam asta ar fi pentru călătoria asta de 4-5 zile. Te rog, spune-mi când ne zici că ești good berries când vin apoi. Sau nu ne zici. Vine cântând, iară. I attempt to juggle with 2 good berries as I come back. Sure. I take full credit. That is all. Fă-mi te rog un dexterity check. Fă-mi un dexterity check. Oh, okay. Arde. Oh, please, no! I'm gonna fuck up my good berries, no! Să le dropești. Absolut. Îți fac gem de good berry. Hai să vedem, că-s curios. Oh boy. Watching. Ability check. Dexterity acrobatics? Sau? Da, nu contează. Un dexterity check simplu. Nu? Puteai. Oh. Ok, Oh, frumos. thank God. Oh. Nice. Urte pe deget. Zici că a fost un din ăsta, un death saving throw, așa s-a bucurat că de bine. As you say, I take full credit. Oh, you almost made me drop them, damn you! Ok. Those are mine, so yeah, okay. Ok. Bun. Ajungem la cupă. Nu încă, nu. Momentan sunteți la Încă. sud, sunteți un familiar terrain, chiar în apropiere de Everfrost Grotto, unde ați mai fost, unde v-ați întâlnit cu The Jotun.
Deci, if you want to spend the night, you can try to spend it inside of the grotto, dar mai știți că erau chestiile alea ciudate care se târâiau spre warp Da, și... da. Nu mergem neapărat până la grotto. Aș vrea în schimb o întrebare, dacă aici în zona asta unde suntem aproape de grotto, Induc reacționează în vreun fel? Să l-am și eu să întreb. Ajungem și acolo, pentru că data trecută voi nu l-ați avut pe Induc cu voi. Da. De-aia, da. Ajungem și acolo. Momentan, you set up camp în apropiere de Everfrost Grotto. Vă pregătiți tot frumos și... No, mai e ceva anume, ceva special ce vreți să faceți în seara asta sau you all go to sleep? Vreau să-mi plătesc un fel de adăpost din ăla din Bete și din Crenici în seara asta. Ok. Oh, yeah, și eu Ok. basically fac asta în fiecare seară cât de cât. Ok. Ok. Bun. Pentru că aici erau chestiile alea cu care adică în grotto erau alea care ne gânau după căldură și ca să ne fie cât de cât să fim cumva acoperiți, să fim câteva mai protejați. Dar nu intrăm în grotto, am zis. Nu. Păi nu, dar în zona de grotto, știi? Și atunci ca să și Jotun și alte creaturi, ca să fim cât de cât un pic mai protejați, aș face o extra la... Aoleu, a început furtuna, a început heavy snow. Da. Vezi? Eu și Renault, o să și zic, see my Dark Knight, we make a truly great team working together, în timp ce împletim acolo bețele și toate alea. I've been carrying this for days. Ok. Și îi mai dau așa, îi tot scot câte bucate, îi mai dau carne așa pe ascuns și Renault să Nu știu prăjesc. acum, mai Ai și un clicker din Acum să nu ăla. mai am. Ai și un clicker din ăla cu voi. Nu, dar scot, am o batistă albă cu niște broderii așa cu albastru, știi? Și la un moment dat o să despachetez și să mai dau, I've been saving this, but here, for you, și o bucată bună de aia de carne, așa cum trebuie. Dau ție. Bună, de 5 zile vechi. Nu 5 zile, frate, din aia... E șervețel acolo. E frig afară, lasă-te să spun. Aude, ai a piece of jerky. Thank you. Da. Aia fac. Da, bun. At some point, I will ask you for my flask back. What flask? But I have no idea where you're... The one that you took. Hand it over. Why? I know you took it. Just give it back. Why do you want it? Let me just hold it. I like the shape of it. I don't feel whole without it. No, let's not get into conflict over personal possessions. Exactly, Caribous. Like, be mature. Echo, I meant you. Why can't you just return it to him? I mean, it was his. It's part of Reaper equipment. Hand it over. And why do you need it? It's a simple question. Oh, I don't know. Maybe because I need regions for my potion crafting. Inside check. Make an insight. Such A a good crap. version for my potion craft. Oh, I will make a deception check with disadvantage. Sure, dacă tu vrei. dacă trebuie, da. Bigger than 6. Give it. Okay. Deception. Hold on. It is bigger than 6. Yeah, seems reasonable. I do not believe you. Dar o să fiu Jordan fucking fine. Here you go. Să dau înapoi. Don't drink it. Chef, Hmm? don't drink it alone. I can do that. Sure. Sharing is caring, right? Sharing what? Sharing. Sometimes sharing can be a burden, so maybe just keep it closed off. Anyway, As long as it doesn't impede your exactly. Tell them rush, I guess you can. So let me get this straight. You're all going to lecture me about getting fucking drunk. You who should teach people how to spew, master of ceremonies, and you, Mr.
do whatever you want to me once I'm drunk. And I point at Ryan. Hey, that was Hey, that was rough personal. time. Right? Not That was. Don't be rude to Orion. He was in a It's- very vulnerable state that time. All right. Just don't drink it. Like I'm don't. going to look at both of you and say, my loves. Is that just Yes, regular booze, or am I missing something? Yes, he was. He came. Okay, He came a few days ago. He came like, and he was smelling of alcohol. I'm I just just- saying there is a time and place for everything, and Exactly. in tavern while recreation that And it's makes for sense fun. to get. I'm just looking out for him so that he's well aware of our surroundings and our environment at all times, and he doesn't get tipsy. Besides, I can't drink, so why should he drink? Some people deserve a drink. Yes, my dark, I'm sure. Like, it's maybe yes, that's right. Kerberos, why don't you give it to Renault? He might need a bit of relaxation, so you should help your best friend here, right? I poke you on the nose and says, if he wants it, he'll ask for it, not steal it. Damn you. Yes, I know I shouldn't have stolen it, but you were drinking Echo, bad and low. you can be honest with me. Did you drink from his flask? Were you tempted? First step is admitting you have a problem. Not today. I see. So your reasons were not altogether out of to selfishly keep him away from the bush. You wanted some for yourself. No. But you did drink from it, even if not today. A few days ago, before all of the incident happened, yes, I took a swig, but that was the first time I took it from him because he came to sleep and he was reeking of alcohol. After All right. Yes. All right. So this goes for everyone. I know sometimes we need to take an edge off, and we do what we must to cope with all the. I mean, things we have to Ludmila go isn't through. available, so I guess. Like I that's said, the there's a best time and place for everything. And getting absolutely wasted in the middle of wilderness while we are in constant danger is a bad idea. So just keep that in mind. That's all I'm asking. Amazing. Okay, now, where were we? Building shelter and going to sleep. Yes. Ok. Bun. I'll keep watch. Ok, iei tu primul watch? Mm-hmm. Ok. So. Undeva la 10:30 noaptea, vă hotărâți cu toții să vă puneți să dormiți, ați mâncat un pic, agentul rămâne afară, keep watch. Garuda. Cu Garuda, ok. Ninge de nu mai dita mai snowstorm-ul, norocul că aveți cât de cât un pic de protecție în spate, că sunt stâncile, v-ați făcut un pic de acoperiș, you all huddle together și hope for the best, basically. So, Orion. Yes. Oh. Yes. Aoleu. Stai să-mi iau notițele, că probabil să trebuiască să notez visul asta. So, you go to sleep and darkness takes you. Your consciousness fades away pretty quickly. The background noise of the snowstorm helps a bit. It makes you relax. And a vision creeps inside of your mind. You are inside of a deep, dark, ancient cavern.
you can feel the bitterness of the cold around you. And there is someone, something singing, humming in an unknown language. Then you can see there's a blue light coming from the distance. Do you approach it? Is the singing coming from that direction? Da, vine din direcția aia, da. I am curious about the song and Okay. Nu sunt... shall we go towards the light? Okay. So as you go further inside of the cave and towards the light, this blue light, there's flickering. It's like the light dances, and as you come closer to it, you can see it's a blue fire, a blue flame, about, cât să zic, 1 metru înălțime, care arde inside of a silver whitish plate that's on top of some sort of a white silver stone or marble altar. You can see these pillars like în stilul ăla grecesc, all around. În spate e o cascadă uriașă care doar acum încep să o percep și în momentul în care o percepi încep să auzi sunetul. Și as you look around, your perception expands, your consciousness expands and cumva încep să apară culori, încep să apară tot mai multe sunete, mirosuri. As you look around, you can see you're inside of a temple of sorts, ancient, old. And as you look up, you can watch there's a giant white statue undeva la 40 de metri, 35-40 de metri înălțime și o mare parte din statuie e scufundată într-un fel de lac care e în spatele altarului, în spatele flăcării. As you look closer, you can see the familiar features of the Flamebringer. Then you can hear someone coming. You can see shadows fighting amongst each other. Some of them hurl spells, some of them use swords or shields, and they all fight. And someone comes and holds out some sort of an orb, a glass orb, that takes the blue flame in. And the shadow is surrounded by dozens of other shadows. And the only thing this one can do is to jump inside of the water, the freezing cold waters of the lake, trying to escape with the flame. Do I recognize it? Is this the same person I've seen before? Nu-l vezi. I think I've seen before. Nu vezi doar ca o umbră. Nu-i vezi feature-urile deloc, îs doar umbre. Ok. Agent. În timp ce you keep a lookout și vizibilitatea e foarte, foarte redusă, you can see Imduk. Cumva dormea și brusc se trezește. Se ridică, se uită la tine, se uită la Orion și se uită outside in the darkness of the night. Ok. Se uită, mârie ca un cățel și vine și începe să te împingă cu capul și începe să tragă de Orion și Orion atunci te trezești. Și cumva începe să vă trezească pe toți. Ok. În momentul în care sunteți toți cât de cât treji, Imduk, ăla la fugă. In the darkness. What do you want to do? Ceva, miros ceva? Nu. Can I boost my soul, please?
cu două mâini. Ok. Take out. Aging, what happened? Imduc a dispărut, by the way. Da. Orion? Eu verific dacă ce s-a întâmplat. Da. Eu mă la Orion. Should we follow him? I do not know, but it might have changed something. I know he is. He growled. He has. He growled before he woke up, alright, so... And we are close to the grotto, so... I start walking. Da, merge. Ok. Same. Dacă merge Renault, o să mă duc după el. Imduc, îl vedeți undeva la... cât e vizibilitatea maximă acum a voastră, că sunteți mai mult de 30 de fi, nu vedeți. Actually, What about the brand? What about the brands, Virgil? Nu reacționează... Nu reacționează niciun fel. Nu reacționează brandurile niciun fel, nu miroase a ceva anume, nu simțiți nimic special, diferit. Pur și simplu e o noapte și there's a snowstorm. Vă uitați M-a corecționat Imduc. Vă uitați I will grab a stick from the fire or something. Ok, ți-e ca o torță. Ok. Încerc să trimit one orb of light from the dancing lights towards Imduc. Ok, so Imduc sare prin zăpadă și se uită în jur și în momentul în care vă vede că ajungeți, merge mai departe și cumva, he's like, ca un câine disperat care a adulmecat ceva, vă cheamă, vă ademenește cumva să-l urma. He's guiding us, he must have sent something. Înspre grotă ne duce sau în altă direcție? Nu, exact în direcția opusă de grotă. Aha. Cât timp sunteți dispuși să-l urmați? Pentru că vă duce mult. Vă duce deja... Until the end of my last breath. Ok, vă duce cam 2 ore, 3 ore through the middle of the night. Se face la un moment dat, următoarea zi, în jur de 1:39, 2 fără. Până când ajungeți la marginea unei păduri. Și Imduc se pare că intră în pădurea asta. Ne urmăm. Ok. Don't think at this point we can call him back. I will call him. I will just start yelling friend in Celestial or something. Friend in Celestial, ok. Nu reacționează, el e like, haideți, repede. Deci el e foarte focusat și foarte determinat. Să meargă. Also... Alo? V-ați blocat. Sau eu m-am blocat. Tot se conectează. Tu te-ai blocat. Nu te-am zis, tu pe canetul, Mircea. Înregistrarea e bine, nu? Pare că e ok. Și-a revenit? Da. Acum da. E ok, bun. Stai să verific. Deci nu știu ce mi-ai spus. Da, merge. Ok. Atâta voiam să zic că pare foarte focusat, foarte determinat și nu reacționează la your friend in Celestial. Okay, I will switch to stay closer. Ok. Nu reacționează. E foarte focusat pe chestia asta. It's his purpose. Mircea will summon Zero. Ok. Iasă din tine your fell demon. Îmi dau mage armor. Ok. În timp ce alerg. Mage armor pe tine, ok. Timp ce alergați Ai mage armor as well. Ok, castezi și tu mage armor, the shimmering arcane. Și vreau să o trimit pe Garuda, să stea mai aproape de să-l urmească mai aproape pe Imduc și ok, având în vedere că zilele astea ai tot lucrat cu ea și cu Noel și așa și i-ai dat de mâncare și ai avut grijă de ea și așa, you met her needs, o să asculte, deși grumpy și nu prea vrea să ducă prin furtuna asta, dar ascultă și se duce și urmărește pe Imduc. So, do you guys go inside of the forest as well? Yes. Okay. Eu îmi scot cheinul și sunt pregătită cu cheinul la orice chestie atâta. Ok, so... Scurt, mă auziți acum? Da. Da.
să schimbăm. Pe Mircea nu. Ce? Nu mă mai auzit? Ai zis ceva și nu s-a auzit nimic, dar acum te aud. O chestie, people. Putem să facem o pauză de 2 minute ca să mă duc încărcătorul, că altfel nu moare laptopul. Da, du-te, liniștit. 2 minute, I'll be right back. Of course. Asta era. Da. Ce tot faci tu? Nu mai schimba camera. Vreau să văd dacă pot să mă întorc cumva. Nu, că după aia poate ne întorci și pe noi. Adică și la noi te întorci și la dai pace. Când am apăsat odată să întorc camera, pentru 2 secunde m-a întors imaginea cum trebuie, știi? Și de-aia am vrut să văd dacă are vreo legătură. Uite, mă întoarce și mă întoarce la locul pe aia. Noi am văzut cum toarce, se pune pe front camera. Da, dar până să mă întoarcă mie, pe mine mă întoarce mie imaginea Ah. cum trebuie, știi? Și după aia mă schimbă camera și nu înțelegeam de ce. Dar mă rog, nu mai contează. Îmi place că acum și-o ales momentul perfect ca să fie cât mai cliffhanger toată chestia. Dar nu ne zice nimic, adică nu că ne zice, dar să dus să... Ups. Scuze, am rățit din nou luat un pic mai mult. Și asta s-a întâmplat acum, imediat după ce Orion, mă rog, nu știu, dar asta, acum, după ce Orion a avut viziunea asta, nu? În aceeași seară a fost asta, că nu mai știu. Da, că Orion l-a trezit. Așa e. Exact. Concluzie, it's Orion's fault. Da. Whatever happens, it's Orion's fault. Yes. Când au avut cărțile, nu au auzit Andrei. Se distrare. Da, it's your fault, this is happening. Ai avut viziunea, ai să-și trezit. Deci vina ta. Ok, toată lumea înapoi, da? Ștefan nu știu, că nu... Ba. No, I'm here. Sage. Hello. Hi. Okay. So, you all follow Imduk inside of this unknown forest, unnamed. You follow him for another 30 or 40 minutes or so, until he stops. As you come closer, you can see there's something before him. Some sort of a stone or construction of sorts. Some ancient ruins Man. that were all that were destroyed a long time ago. Something happened to them, dar sunt niște stâlpi care sunt cumva crossed și dărâmați. But there is a clear entrance. And Imduk just goes underneath those X-shaped pillars, fallen pillars, and just jets inside of the darkness of the unknown ruins. I have a bad feeling about this, but we can't just leave Imduk alone. What do you say? Shall we go brave the darkness ourselves? Yes, we have to. He is one of our companions after all, and who knows, he might have found something maybe? Is this to be our first discovery of a world legacy? If So we are exciting. lucky, it might even be that, yes. But regardless, we should follow. Yes. So, Well, aveți... it's the first time your dog companion thing did that. Yes, so We can't just leave it. Okay.
So, vă croiți și voi drum printre the fallen pillars, the fallen stones and rubble și intrați inside of this unknown temple. Ai bilele de lumină pornite, Orion, sau cum facem? Sau mă duc eu în față? Da, pot să am 3, dacă nu mă înșel. 4, chiar 4 poți. 4, da. Ok, so Yeah. you summon the 4 orbs. Torțele alea s-au dus de mult. Așa că, Da. în afară de cele 4 orbs, nu mai aveți alte surse de lumină. Noel are light, așa că Eos, de asemenea, emană un pic de lumină. Dacă este lumină, aș vrea să fiu cât de cât in the front. Asta vreau să vă întreb. What's the marching order on this? Who's in the front? Să las pe Renaud, vreau să fiu și eu cât de cât în față, să fiu pe față, dacă văd ceva și miros ceva și... Ok, deci tu cu Renaud pe urmă, cine e în spatele lor? Eu mă duc, dacă... Ok, tu și cu Eu adversarul. am și lumină. Eu nu stau ultimul. Eu puțin... Cum? Nu stai ultimul, eu stau ultimul. Ok, și Noel o să se lipească atunci, se bagă în mijloc lângă Orion. Da. Ok, bun. So, The squishy mages între cei doi, unul cu sabie și unul cu coasuri. Deci noi suntem acum. Also, I'm pushing the snow. I was pushing the snow away. She didn't say. okay. So, as you guys enter this unknown grotto, temple, cave, whatever, aveți the marching order și începeți să coborâți pe niște scări. Sunt destul de afectate de timp, rocă sfărâmată, like bucăți din the ceiling care au căzut și trebuie să vă croiți drum printre rough terrain-ul ăsta ce e în fața voastră, but there is a clear descent. Și coborâți pentru destul de mult timp. În depărtare, Echo îl auzi pe Imduc cum își croiește drum printre pietre și rubble. După... Vă zic, e chiar în față, urmărim. Any statues or iconography? Nu. Se vede că pereții erau îndreptați la un moment dat, dar majoritatea aceea a stâncii sau cu ce să zic, cu ce piatra aia șlefuită cumva a căzut. Se vede că e ceva foarte vechi, care a fost afectat de ceva. Ce vedeți, în schimb, îs săbii ruginite pe jos, like vârfuri de săgeți care îs tocite sau se vede cumva că ori niște soldați, ori niște luptători, cineva a luptat aici. There's A long time ago, zici. Da, a long time ago. Se Săbile pare că mai au ceva recognizable pe ele? nu. Săbile astea care sunt aici nu. Nu. Lama e mâncată din ea de rugină de foarte mult timp. Orice a fost aici a trecut mult timp de atunci. As you go deeper inside, în sfârșit ajungeți la ceva ce pare să fie sfârșitul descendului și în momentul în care ajungeți la baza scărilor și treceți de un fel de archway, a fost odată probabil frumos și așa, acum doar e totul distrus și dărăpânat. Auziți apă, cum curge, e clar că e ceva, o cascadă în spate. E mai cald decât afară. Nu e deloc lumină, dar în momentul în care ajunge light-ul de la cantrip-ul Noel, lumina de la Eos și cele 4 orburi și cumva le separe un pic și face un pic mai multă lumină, e clar că sunteți undeva subteran într-un loc foarte mare, foarte vast. Okay. I'd like to use my nose to smell around to see do I any particular scent in here. Ok, make a perception check. Ok, am dat acel keen smell ca să am avantaj. Ok. Să arăt de ce am avantaj. Da, vreau să dau și- eu avantaj, dacă da, fă tu, da, e ok.
Okay. Those drawing. Okay, so Orion. Cu toate că pare ca și cum cine a fost aici a fost de foarte mult timp, chiar dacă pare o ruină super antică, you do smell the faint scent of blood. Blood. Something. Fresh. It is faint, but it is unmistakable. Yes. If your eyes peeled, there may still be some kind of predators or other enemies, hostiles in hiding. I summon my dancing lights as well. Ok, mai multă lumină. Ok. Avem. So, începeți să intrați inside of the cave system, vă uitați în jur cu the orbs. Mircea, Da. can I ask Zero if this triggers any memories? Zero looks around and she's lost in thought. Și o întrebi și nu reacționează inițial. Trebuie să insiști un pic și în momentul ăla reacționează și pune mâna pe umărul tău drept și cumva, like, telepatic, gen, cum aveți voi legătura asta, îți spune: This place seems familiar, my beloved flesh. A battle has raged, ancient and new. One of them I remember. Faint glimmers, shards. Echo, că tu ești în față. Da. Și Reno, o să vezi la un moment dat. Reno, tu te împiedici la un moment dat de ceva și în momentul în care te uiți jos, vezi there's a corpse, a soldier, a Ganabaldian soldier. Echo, tu observi mai multe cadavre. Fresh? As you go Sau- and look at them, nu sunt fresh, dar nu sunt antice. Da. Mai mult de câteva săptămâni de când au murit, nu au trecut. Nu a trecut. E clar că e putrezită carnea, mirosul... E ciudat. Pentru ca mirosul ăla să se producă spre bacterii. Nu-i neapărat miros de corpse, de cadavru. Da. E ciudat. Vă zic toate astea. So, be careful. Something is definitely up in here. Imduc, la un moment dat se întoarce din întuneric, din depărtare. Iar tu, Orion, vezi o lumină în depărtare, dar nu e albastră. E purple. Dacă tu nu ne-ai zis de viziune, da. Și vezi un felinar. Și vezi o mână care ține un felinar. And you can see a white hooded figure standing on some stairs that lead up. Și ca și tu nu vezi, taci. Nu mai el vede. Numai Orion vede. Înțeles. As she looks at you, you know who this is. You've met her before. It seems that Imduk was guided here by the purple light of the lady clad in white. Lady. And she Văd guides... că se îndepărtează și I just yell out, wait! Oh.
Nu te ascultă, merge mai departe și... dau seama că I just yelled out loud. Ok. L-au zis pe Ryan cum țipă și fără să-ți dai seama deja alergi, începi să alergi după Imduk și Imduk urmărește felinarul ăla. În momentul în care avansezi, ajungi, imaginează-ți dita mai hău în fața ta, cu lacul, cascada și altarul care e un pic mai sus, trebuie să urci pe niște trepte din piatră și Imduk aleargă în față după tipa asta, după The Lady in White și vedeți pe Ryan cum aleargă după Imduk. Mă gândesc că mergeți după el. Arăndate și-o plecat, mergem după el. Alergați Când cu... văd peisajul pe care îl recunosc, o să mă opresc un pic și aștept pe ceilalți. Ok. Te Vreau oprești? o secundă, două, să văd dacă nu pot să-mi dau seama soldații ăștia morți, dacă sunt de la o anumită casă sau zis generic, Da. Imperial. În timp ce toată lumea aleargă în direcția aia, tu te oprești un pic, te uiți în jur și te uiți la blazoane și așa, te uiți la scutul ăsta. Da, actually, you do know the crest. It's the symbol of House Izo. Adică bine, că au murit. E Kite Shield-ul, e simbolul Kite Shield-ului cu cele 3 irises and an 8-pointed star in the middle of the shield. I will not linger on it, just așa dau sabia să văd dacă este ceva. Soldații casei Izo. So, voi nu aveți alte surse de lumină, voi nu vedeți felinarul și lumina de la felinar. Doar Orion vede și la un moment dat se oprește, dispare. Nu te mai auzim. El încă vorbește, că vorbește în cameră. Nu! Na, s-a deconectat totul. Nu, repet. Și-o dat seama, stai că și-o dat seama. Repetă ce ai zis. Nu te mai auzim. Nu, nici n-aveți cum să mă mai auziți, stați un pic. No? S-a refăcut conexiunea? Da. We hear you. Da, e conectat pe calculator, dar s-a rupt legătura cu laptopul, așa că stați un pic. Că văd că nu vrea să se reconecteze. O să aducem celălalt monitor. Da, trebuie neapărat. Hey. Who this? I have no idea who this is. Not a surprise. I don't know many people. Nu mi se mai conectează. Ok. Având în vedere... Ok, continuăm așa, it's fine. Am zis că dispare lumina. Dispare The Lady in White și felinarul și The Purple Flame. The Purple Light din felinar. Și în timp ce urcați pe scările astea din rocă, din piatră, imaginați-vă momentul în care ați intrat în locul ăsta, e ca și cum ar fi o scenă uriașă din piatră, de câțiva sute de feet across. It was a long time ago, probabil smooth out rock. Și cumva avea crescent shape-ul ăsta și at one point cumva era un set de scări care urca spre un altar. Și voi mergeți pe scările alea până ajungeți sus unde era odată altarul ăsta. There is no blue flame here. Basic, I've dreamed of this just now, in fact, but it was different. Blue flame, altar. Vedeți cadavre, nu un pic, să termin ce am de zis. Okay. Sunt cadavre peste tot. Soldiers. Ganabaldian soldiers from House Izo. În spate, tot așa, e lacul, statueta aceea a lui The Flamebringer, cascada uriașă. Și, practic, imaginați-vă ca și cum ați merge pe The Bridge of Khazad-dûm, că toți cred că am văzut Lord of the Rings. Ajungeți la capătul acestui, nu știu, pod, set de scări și, ajungeți la altar, ce era odată altarul, complet distrus. Nu mai e brazerul ăla care ținea odată flacăra, there is no blue flame here.
Iar la bază vedeți două cadavre care se pare că nu sunt soldiers. Vedeți un Hrothgar, a worm-furred Hrothgar, and you can see a female Elezen în dreapta lui, răniți și probabil omorâți de soldați, dar in their death they took out probably a lot of these soldiers. Cum au murit? Sau răni de la arme ca și Speluri. cum au soldați sau... Știi ce? Făm un investigation check. Sau un medicine mai specific dacă vrei să știi cum a murit. Investigation if you want to investigate other stuff. Și astea Numai pe ăștia doi vreau să investighez. same amount of rotting as the other corpses? Da, same amount. Deci pretty recent și asta. Câteva săptămâni. Numai Ryan a văzut. Scuze, numai Ryan a văzut Lady in White. Da, voi n-ați văzut. Purple. Nici măcar Zero n-a văzut-o. Ok. Mhm. And Ramson had any sign of that lady in white? Or is she No. gone now? No, she's gone. Cine... Imduc? Imduc în fața voastră, culcat pe altar. Și trist de numai. Și Orion, tu ai apucat să ne zici atunci că ai avut viziunea asta? Înainte? Da, viziunea asta vă descriu cum era, there was a blue flame, someone took it and escaped with it through the water, I believe. A blue flame. Is of soldiers. I've seen fighting, and I guess I know we can assume it was probably these Imperials fighting. Am o întrebare, Mircea, am o întrebare. Statuia o recunosc. Pe cine reprezintă? Da, le prezintă The Flamebringer. Aha. Blue flame. We have heard the story before of the Flamebringer and his gift, and how some people tried to protect it, and the Empire likely tracked them down and tried to... I would like to investigate the two non-soldiers. Ok. Să ceți cu ei, să vedem dacă nu erau izol, de cine erau, dacă... Fă-mi, te rog, un investigation check și tu, Adri, ai dat medicine ca să vezi cum a murit. Investigate, am dat și eu, prost. Păi Investigate. te-ați dat medicine. Aoleu. Ce? Am Pe Echo, aș da și eu pe Echo cu medicine check-ul. With my herbalism stuff. Dă-i tu unul separat. Dă-i, da. Prea târziu. Medicine check ai zis? Medicine, Da. te rog, da. Cât te da pe investigation? 10. 10. Ok, sunt niște chestii care sunt evidente. Odată, The Hrothgar, tipul Hrothgar, are metal armor de desubt și deasupra are un coat, un leather coat. Pe marginea leather coat-ului sunt ceva cilindre metalice care sunt prinse cumva în un fel de ceva curent, Da. ca niște Da. holstere. Da. Aha. În mâna dreaptă ține ceva ce pare să fie o sabie, dar are a very strange mechanism to it. It looks Ok. așa. Iar de-a dreapta lui, cum era tipa asta era Elezen, avea un staff, probabil, care încă l-are. E un fel like this wooden quarter staff. Ea are ceva robe, așa un burgund, ceva. Asta aș putea să vă zic primul lucru despre ei. N-au ceva sigilii sau semne pe ei? Nu au semne, n-au nimic. Ok. 17 medicine. Probabil magie, they also have like slashing wounds, piercing wounds. E clar că armele la The Imperial Soldiers e ceea ce did them in, într-un final. Orion, when you said you saw a blue flame, and we are apparently in some sort of place where the Flamebringer was worshipped, do you mean a literal blue flame? Similar It to the one... was there in the altar.
burning Was it- bright. Was it similar to the one I exhibited a few nights ago? Like that kind of blue, or was it more purplish, or was it the same? I don't think so. It seems to be some kind of decât dacă chiar părea la fel. Ca și culoare, ca și nuanță, era la fel. Wait, actually, it was kind of the same color, but I understand it was just, you saw it in a vision and all of that. It was here, a blue flame here. and it is gone. It has been stolen away in some kind of blue orb, but I do not know where. And this after everything we've learned in the past weeks about the Flamebringer, about what happened 500 years ago, after everything. And you had a vision, and now we are here. Okay. Right. Not just my vision, I apparently also Induk Yes. guidance. O să-l mânghi așa pe căpus pe Induc. Yes, good boy. Imduc e așa și foarte trist. Do you know these people? Do you know who they were? Întreabă pe Induc. Imduc nu știe persoanele astea, nu. Adică nu, face că nu. Se scută. O să vreau să le așez mâinile, știi, așa pe piept, un pic la Hrothgar și la tipa Elezen, o să le iau sabia și stafful și le dau lui Caribou să le pună în bag of holding. Ok. Notează în bag of holding un gunblade și un quarterstaff. Și, I'm assuming they were trying to protect this flame from, apparently, the Empire. And you said in your vision you saw someone manage to take it and escape, but it seemed to go through the water, I believe. It was its only escape path. And perhaps that is why we found them in the water, because they were trying to cover its Lordlings, Aegean, and you two know. You know House Izo best. Why would they want the flame? Any specific plans they might have with it? But are we sure that the one who stole it was... No, we're not. I'm just asking. But the Empire soldiers are here, so... Well, their House Izo soldiers. They're not Empire soldiers. I mean, technically, they are. Last Lord Izo I knew was pretty ambitious. If we are to go by what we learned about the legends and the stories, this blue flame has the ability or can grant the ability to control or use demons. Also, just my that's my idea there. It can maybe grant, used in different ways, maybe it can grant fell magic, seeing as how I'm a blue mage and you saw what happened a few nights ago. I think the legends might be true, and the stories might be true, and maybe there were still some left from the factions 500 years ago that defended and protected this power from the Flamebringer, and the Empire found them. Are you saying that this is how you got your magic? I do not know how I've got my magic. That is. Are you saying these two individuals sat here for 500 years, waiting for someone? Not them. Maybe like it was passed on for generations, just like the Reapers were formed 500 years ago, and they are a different thing now.
considering they had a way to transport the flame, they probably also moved it from place to place. Also that. Always trying to be one step ahead of the. So Maybe you they were think keeping it hidden, but the Empire found them. Yes. Your vision. In your vision, you saw the person escaping through water. Do you see any large bodies of water around? Bela lake. Mare. Yeah, they unlock. Okay. Quick Sure, run sure. around the lake. Let's see if we can find any tracks leading into it, or away from it, or anything. Ooh, but I don't like getting wet. Oh, I do. I actually do. I Go like. ahead. I shall wait for you all right. Okay. What do you do? Ryan, Agent, can one of your orbs go underwater? I believe so, yes. Then Look, you did. I guess. Future. Da. I'm going to drink the potion of alter self and Ok. give myself gills and swim underwater. Ok. Singura problemă e o cădere de câțiva zeci de metri până la apă și nu e un... Luce de sus. Da, și nu e Dar un... nu putem intra în apă de jos? Nu, e jos apa. Adică voi erați oricum destul de sus. Așa m-ar da și mai sus pe scări. Exact. Putem să sărim direct în apă sau ceva de genul? Puteți să Is that an încercați. option? Puteți să săriți pe o cădere de câțiva zeci de metri. You wanna do We Are Gods, We Are basically Gods. That was... I mean, 20 de metri care Plus că e întuneric, plus că e întuneric beznă, nu vedeți nimic jos. Și orburile merg, cred că numai până în 60 de feet de caster. Deci nici măcar n-ajunge orbul ca să vedeți ce e jos. Dar puteți să vă aruncați, e ok. I mean, technically the- speaking, if you the jump where the waterfall hits, that's. Aia e la the distanță, deepest, aia e o water. distanță. Vreau să întreb de cascadă, unde e? Da, da, este o vorbă foarte celebră și de demult cu Don't Go Chasing Waterfalls. E pe partea cealaltă a cavernei și cade pe statuie. Lacul pare mare și adânc. Fuck. My Lord Adrian, Noel, maybe your friends could maybe fly a bit down and see exactly how the water is presenting, or scout ahead a bit. Ideea e că dacă ați pune niște spori, ați lega vreo 2-3 spori, ați ajunge probabil până jos și ați putea să... Am avea de ce să le legăm. De altar aici putem, de chestia De asta. altar. Puteți de altar, sunt stâlpi care Altar. par sturdy sau chiar să coborâți înapoi la bază și de acolo cineva să vă țină sau... But first, Orion, the man from the vision, are you certain he stole it and not took it for safekeeping? I'm not sure what he actually really did, or on whose side he was. If he was taking it to keep it safe, or if it's someone else entirely, or it's like if he was working for someone else. But I'm pretty sure he took the flame into the orb and escaped somehow through the water. We should find a way to track it down. I would tend to believe your vision, Orion darling. There must be a reason why you had it. Especially, again, after everything we've learned in the last couple of weeks. I just wish Momoka was here right now to help me relive it and look into closer detail. I do not know if I could, without her guidance, to meditate and look again inside. Trust Okay, yourself, but- Orion darling. You brought us here. Imduk brought us here, so Yeah, but that was my question. Why would Imduk bring us here if this happened weeks ago? Perhaps there's maybe residual magic. yes, we were in the area, felt it, right? Și mângâiar pe căpuț. E trist. We know that It's good you brought one us here. thing. It's all right. It is a theory just for now, but we know that each of the world legacies are tied to a god. If this place is tied to the
Flamebringer, then maybe his word key was once here as well, or Could the blue flame, be a word legacy maybe? Or you said it was on something, maybe the thing that was on here might have been it a word was legacy. on a silver plate, if I recall correctly. O să mă uit la Induc și l-apuc așa, știi, pun mâinile așa la el la căpuș, zic, what is it, boy? Was it a word legacy? You can tell us. You can tell us now. We are here. Te linge. Yeah. I think we're wasting time. Any of you see in darkness? Not without my magic. Nevertheless, take this potion. It'll give you gills, it'll give you webbed fingers. Take your magic, swim down and see what's in the lake. Hai să coborâm. Okay. But even if we do find like an exit route, what about it? I mean, we are getting sidetracked right now. This is the big track. This is the main track. We are close to maybe finding a word legacy, my good lord. You don't know that. You are chasing a flame. The flame A is blue flame. Look, I'm only meaning to exhaust every possible trace. If there's nothing down there, then we give it up. But if there's something... We're already here. Go, Carabas! Și vreau să îl împing așa, dar nu să cadă. Ah, ok. So Carabas is dead. Nu îl împing jos, ca și cum n-ai. Mă uit urât la tine. What the fuck are you doing? I wasn't trying to push you, like, go, lead the way. Se închide o gură, așa, știi? Okay, so you guys want to do the rope thing? So, Da, CSA. It's the most sensible one. ok, legați 2-3 sfori în Explorer's Pack, sfori de 33 de metri, puteți să legați 2 din ele și poate să stea cineva sus sau să legați de un stâlp și pe urmă să lăsați și să încercați să coborâți. Legăm de ceva. Cine coboară? I'm not afraid of water. I don't see Me neither. that. So if it's not in the water, una singură. So there's only one person going. Cine? One at a time, you mean? Or No, at least only one person can swim for an hour in the lake. And take the lovely cum cheamă, doamne, Garuda and maybe I'm where pretty is sure the friend? Garuda I that have way. an idea. No, they can fly like close to the surface maybe and guide us in No, the area. I have an idea. Your light spell, it can be put on an object and then carried around. Yes, Could that you is true. perhaps put it on something and whoever goes with it can use it as... Yes, I can also send Eos with you. She sheds a bit of dim light. That's what I was saying. She doesn't need to breathe or eat, or she can go underwater with the person who goes there as well. You've got this, Carabas. You can do this. Bring us back the information. Vezi că eu luat poțiunea. Vreau să-i dau... Nu, Fine. Da, și eu cobor, și fără poțiune. I will go down. Ok. So Eos se pune pe umărul lui Carabas. And I will cast... scuze. Și Noel castează light pe the site, I guess, pe coasă. Sure, why not? And I will cast Long Strider on you ca să ai 10 extra feet speed. Nu uita că e castat la level mai mare sau e de level 2? Da, de level 2. Ok. Și o să vreau să-ți dau, înainte să pleci, o să-ți dau și Monster Tocmai, Carnival. e castat de level 2, poți să-l castezi pe 2 persoane. Păi cine se mai duce jos? Pe și pe Renault atunci, da. Castez pe amândoi și dau Monster Carnival. Am dat... Pot să dau la amândoi Monster Carnival, că e bonus action. Dar cum să nu? Na, la amândoi vă dau. Na. Aveți un zar de 6. You've got this. Go, find out what's happening and then we can be on our way, or we might as
maybe we'll find this ward legacy. It's up to you. You've got this. I have faith in your ability to swim, but just to be extra sure, I will give you, my dear Kerebush, the wisdom of the owl so that you can actually see better and detect any hidden patch that may lie beneath the lake. Thanks a The lot. surface of the lake. Îți dau avantaj la wisdom checks. We won't be long. Îmi dau jos cizmele. If there's nothing down there, we'll be back. Ok. So, Kerebu, Oui. încep să cobori. După tine o să vină și Renault. Oh, Renault, I could give you something as well. It's not a spell, but similar effect. Does it down a pet of horoscope, wisdom perception checks advantage in Etin. Ok. The constellation of Etin will guide you. Ok. Thank you very much. So, Kerebus, ajungi la un moment dat la sfârșitul frânghiei și mai ai vreo 2-3 metri până jos să atingi suprafața lacului. Îți dai drumul? Oh yeah. I mean, I drink the potion. Ok. I grow gills, webbed fingers, and I like to think that my eyes become all black, and I Ok. grow fangs, kind of like a shark. Ok. Do you also see in the dark? Yes, of course, because my sight is fucking glowing. Ok. Da. So, imaginează-ți că te ții cu o mână de frânghie, cu picioarele, te încolăcești așa în jurul ei, îți bei poțiunea, începi să-ți apară gills și toate trăsăturile alea acvatice. Ții coasa și te uiți pe... Ce? Mircea, does Zero need to breathe? Nu, ea e ok și ea poate să te urmeze. Atunci vine și eu. Extra Plus că surprise. poate să intre înapoi în... No, it's fine. Deși stai un pic... Ba nu, că ea, she's a demon, she's not a spectre, she needs to breathe and stuff. So, yeah. Okay. Deci trebuie Then să... she becomes a coat. Ok, I have her wrap around me. ok. So te uiți cu lumina de la Light Cantrip deasupra lacului și vezi dita mai lacul ăsta subteran. Auzi, like, cum bate cascada pe spatele statuetei și după aia cum se spintecă în mai multe streams care cad rapid și lovesc stânci și lovesc lacul de jos. It's a sight to behold. Singurele surse de lumină sunt de la voi. Lacul e complet întunecat, nu vezi nimica, deci cât de jos te duci cu sight-ul și cu lumina nu-i vezi fundul, nu vezi nimic stânci sau chestii de genul ăsta și pare foarte adânc. Îți dai drumul, cazi în apă, o să vină și Renault în spatele tău și... No. În armură? Chainmail-ul. Chainmail. Celelalte chestiuni. Ok. Te lași să cazi. Ai Shadowbringer-ul cu tine? Yes. Ok. Spate și cade și el. Și sunteți amândoi inside of the coldness and wetness of this underground lake. Check for tunnels. Check for exits. Check the statue. Cine? Check the waterfall first? Statue, you echo. Da, echo. Echo. Okay. Echoes. So, Kerebus dives underneath. Mă gândesc că și tu te uiți un pic și pe urmă te duci după el. Dacă n-ai nicio La limitațiile... Da, dacă n-ai tu nicio sursă de lumină, rămâne Eos cu tine, care shadow un pic de light. Ok. Și se ține la tine de păr și you dive in. Și cred că ăsta ar fi un moment bun. N-aș vrea neapărat să mă scufund, sincer. Ok, cred că ăsta ar fi un moment bun să ne oprim. No. In the abyss. So suspicious. Okay. 11 Da, și... înseamnă că dacă mai continuam era de bai. Ok. This sucks. Ne lași așa o săptămână întreagă, man. Da. Horrible.
Da, ziceți, când jucăm? Jucăm atunci duminică? Andrei, tu ce zici? Sâmbătă, sigur, nu pot că o să fiu în timpul călătoriei, dar duminică aș putea. Dacă